Să-i mai răbdă neveste, că nu mai pot. De ce? Băi, nu mai pot. N-are bani. Nu mai luați, doamne. Băi, nu, i-am luat destul în viața mea. Nu se supără, doamna, dacă nu-i luați? Păi nu cum să se opere, dacă nu se mai scoală. Să cauță bani și ciocan mai gros. Asta e secretul. Păi la femei. Da, spuneți-mi de burta, ați cucerit ceva cu burta? Păi la nimic și nu mai cuceresc. Când erați mai tânăr. Nu, că eram mai tânăr la 20 de ani. Eram așa. Ei, acum nu mai. Dar spuneți că burta nu merge. După ce fel de bărbat să uite? A spus femeile, a zis ceva. Mai să buți la, cum să spun eu, și caută să mai tare, să zice. Vorbiți mai așa, ca să dăm la televizor, să fie mai... Da, asta, eu la 60 de ani ai mei ce mai fac? Nu. Nu mai caută femeile? Păi cum mai mă caut dacă am nevastă? Aveți nevoie. Băi, da, am... Nu mai călcați strâmb. Sunteți cinstiți, sunteți fideli. Oi. În concluzie, burta asta n-atrage. Nu spuneți mai degrabă alte calități. Că